Salut! Sunt Andrei Turcu și de mai bine de 6 ani ajut antreprenorii să-și transforme afacerile digitale pe strategii bazate pe empatie. Dacă vrei să creezi conexiuni autentice cu clienții tăi, te invit să ne cunoaștem. Împreună vom descoperi cum empatia, aplicată corect, poate transforma complet soluțiile tale digitale. Nu e doar despre nevoile evidente, ci despre a înțelege profund ce simt și gândesc clienții tăi, pentru a crea produse care să le răspundă exact la așteptări. În această sesiune de 2 ore, te voi ghida să identifici corect problemele ascunse care fac cu adevărat diferența. Îți voi arăta cum să transform feedback-ul și datele utilizatorilor în soluții practice și eficiente. Vei învăța cum să integrezi empatia în toate fazele dezvoltării produselor tale, astfel încât să construiești relații durabile cu clienții. Indiferent dacă ești antreprenor sau pasionat de tehnologie, această sesiune îți va schimba complet perspectiva asupra business-ului tău digital. Te ajut să îmbunătățești experiența utilizatorilor, să crești competitivitatea afacerii tale și să creezi produse digitale care fac diferența. Haideți să ducem business-ul tău la următorul nivel pentru o sesiune 1-1 în persoană, doar pe Xminds.